Acum suntem la unul din templele care este situat exact la 2 minute de cazarea noastră și va fi o zi cu multă energie și stare de bine, pentru că sunt foarte multe și vrem să le vedem pe toate. Hai să vedem cum e aici. Ca o mențiune importantă, templul se numește Wat Chang Man și a fost construit în anii 1200. Atenție! 1200, ca să vă dați seama cam de cât timp sunt aceste așezăminte și cam cât de frumoase sunt. Iată ce detalii superbe au. Vă amintiți cu mereu la intrarea în templu cu balaurul acesta care îl păzește, da? Pentru că e foarte multă liniște aici. Se sfără. Ba chiar pe locul să și sfărăie. Foarte, foarte frumoase sunt picturile. La fel cum și la noi în biserici găsim picturi, la fel și aici. Multe pasaje. Foarte frumoase sunt picturile. Vreau să rețineți că nu este o lipsă de respect din partea călugărilor să doarmă uneori la prânz, pentru că, dacă bine vă amintiți, ei au acel ritual de dimineață, la ora 5 începe, dacă bine vă amintesc, undeva înainte de răsărit, în care meditează și e normal că la prânz mai cedează. Seara este un alt ritual de apus și tocmai de aceea, dacă mă întrebați logic, țin cont și de căldura care este pe afară, prânzul chiar este un moment bun pentru a-ți încărca bateriile. Vă rog să rețineți anii și ce găsim în acest templu, dar încă o dată pentru mine e fascinantă vechimea istoriei și a tot ceea ce ține de budism. Și este absolut minunat locul acesta, este foarte mult încărcat cu o stare iarăși de bine, multă liniște. Haideți să și intrăm, o să tac mai mult înăuntru pentru a admira templul. Uitați-vă cât de frumos este. O să mergem acum să vizităm și partea din stânga a templului. Nouă ne face plăcere să facem asta pentru că este exact la geamul nostru de unde suntem cazați. Și vă rog să remarcați ce pantaloni frumoși și-au luat Yasmin. Sunt un pic șifonați pentru că i-am ținut într-o pungă, dar culoarea este un bleu ciel, așa, este ceva super frumos. Și a dorit de mult și într-un final la seară am găsit la un shop local și la un preț foarte bun. Ce bine arăți aici pe această alee între cele două monumente, că sunt așa pe wide. Foarte frumos cadrul, îmi place. Aici parcă cerul, uitați-vă cum nu folosesc niciun fel de filtru. Are o claritate așa, probabil că, nu știu, poluarea mai scăzută, habar n-am, dar cerul chiar mereu arată așa de frumos și atât de albastru. Ce minunăție, ce frumusețe, ce aspect.
Noi suntem cazați chiar acolo. Se vede balconul din spatele copacului. Și ne tot uitam peștișorii ăștia de aici. Ia uitați, dar aici nu prea poți să le oferi mâncare. În orice caz, asta e ce vedem noi din balcon, adică acest templu și peștii de rigoare. Îmi place în schimb că pe anumiți copaci găsești anumite descripții, zic eu, care mai interesante. Să luăm aminte. Și totul nu se oprește aici. Ia să vedeți ce mai găsiți și pe acest copac. Scris cu așa maximă atenție. Da? Totul clar. Și deasupra uitați cum sunt jackfruiții crescuți în ciorchini. Reținem că jackfruitul, spre deosebire de durian, nu are țepii aceia atât de proeminenți. Și tot aici, bine, suntem în zona de nord, că vorbeam cu Iasmin că nu prea e sezon. Poate aici e mai răcoare sau știu, merge mai greu treaba. Papaia, în curs de creștere. Tocmai ce am găsit aici un copac care mi-a dat cu virgulă rău de tot, că nu înțeleg nimic ce s-a întâmplat. Deci el se numește Canobal Tree, deci nu e canibal, Canobal, ok, înțeleg că e ceva interesant deja. Și uitați-vă cum din tulpina lui crește o asemenea floare. Vine să vezi fructele, cum am găsit și aici. Și are și fructe. Niște fructe pe care le-am văzut la piață, parcă seamănă așa cu un fel de dovleac. Serios? Crezi că se mănâncă? Nici nu știu ce să zic. Se crede, nu, cam pe contra, nu se vede. Se vede pe partea altă. Dar e ceva de neimaginat. Floarea asta, cel puțin, cum arată așa aici. Și să vezi că se așează un... Să cum arată? Să ziceam cum se deschide, cât de interesant. Să vezi că se așează aici cu vietate și hops! Wachang Yeun. Bababim, bababum. Un templu un pic mai micuț, din câte se pare la prima vedere, dar unde am regăsit același copac. Grele și nu scoale, adică e plin cu ceva asta. Da, am dat o căutare pe Google, trebuie să ne mai informăm, dar la prima strigare... Nu știu, dar la prima strigare din ce am găsit pe Google se spune ca fiind cel mai interesant copac, care conține de permanență flori, fructe, frunze, e ceva... Și povești, e ceva Fete, flori, filme și băieți. E ceva complex. Suntem în interiorul templului, unde este, v-am spus, o desfășurare mult mai micuță, e o curte mai mult așa. Wow, am înțepenit de cald la soare și am oprit aici la o antrepriză să luăm niște smoothie și niște fructe. Și iată cât de bune sunt prețurile. Deci la fructe 10 bați, 10 bați la fructe și la smoothie 25 de bați. Niște prețuri foarte corecte, deci cu 35 ne luăm... Am luat pepene din asta, că n-am gustat. Păi și a fost 10 bați doar. Da. Cred că e ok, că era și mango 10 bați. Da. Și un mango costă vreo 25 de bați, cam așa, un mango întreg. Și te chinui să-l cureți și ăla, cred că de 30 e mult mai mult decât un mango, părerea mea. Da. E bine. Mi-am găsit și un scaunel aici pe unde să stau, să șed așa un pic, să mă relaxez. E frumos să vizitezi, dar când e căldura aia mare, e cam căpiază așa un pic de... Și eu caut acum disperat un loc unde să merg să mă tund. Să mai scap un pic de această chică. Bun. Chiar e bun. Dar parcă nu e așa dulce ca ala de la noi. E alt soi. E alt soi, da. Adică nu e ca pepene la galben, dar ăsta merge mai mult așa o combinație de pepene cu dovleac. Nu știi că noi în România avem două tipuri. Avem cantalup și mai avem ăla mai lunguieț, portocaliu. Ăsta seamănă cu ăla lunguieț portocaliu, de mai bun.
Ăsta ar fi mers bine cu niște miere. Scăldat în niște miere. Ce? Cum începe un business cu sub $100? Uite așa. Noi aici la orice colț de stradă găsim asemenea desfășurare. Nu chiar la orice colț, că de aia mai e loc. Ah, da, așa e, nu, mă refeream... Asta e bucățica ta, puțin. Thank you. Ah, Oh, thank you very much. thank you, cap în cap. Iei fructele de la piață, le bagi niște gheață. Nu, că dacă dai ăsta cu 25, ai ceva daus. E bun? Place? O combinație fatală. Dulce acrișor. Și ceva fermecător. Super bun. Chiar e foarte. Eu sunt cu rime. Exact. Deci efectiv simt pe spate cum îmi curg șuvoaie de apă pe mine. Pe de o parte bag, pe de o parte scot. Dar un popas absolut necesar. Uite cum se văd nori în spatele tău. Păi ia. da, Wow. deci că e efect special iau. Așa. Jap. Sunt foarte frumoși nori. Super nori. Templul Wat Lok Moli ne întâmpină exact cu ce am vizitat și ne-a impresionat atât de mult, cu elefanți. Elefanți peste tot. E clar că au făcut și fac parte din istoria și din evoluția Thailandei și a tot ceea ce ține de temple. Sunt venerați pentru că au ajutat în foarte multe rânduri la construcția acestora, evident, da, făceau partea de logistică. Și acum o să rog pe Yasmin să mă filmeze puțin, o să mă pun lângă acest elefant, să vă imaginați că nu este atât de mare pe cât ceea ce ați văzut că am vizitat noi când am fost la elefanți zilele trecute. Imediat, Yasmin, poți să vii un pic, te rog, să mă filmez, că vreau să fac o comparație cam cât de mare sunt eu față de elefant și cât era de soi, de cât era de mare. Așa că am făcut. Nu, n-ai bine. O să stau aici. Deci imaginați-vă raportul, că acum stau și eu liniștit, stau relaxat. Raportul de înălțime între mine, elefant și cei pe care am văzut noi în realitate, gândiți-vă că erau încă pe un sfert mai mare de atât. Nu cred, cred că cam atât era. Nu, Bine. nu, mai sus, mai sus. Uitați ce frumos în spatele templului. Avem această desfășurare de superbă. Se vede că este un templu care are ceva vechime. Și clar nu poți să te plictisești de asemenea frumusețe. Se pare că asistăm la un ritual pe care nu l-am mai văzut până acum. Se pune apă în acel recipient. Vedeți care atârnă. Forma lui nu pot să vă descriu exact ce vrea să reprezinte, dar cert este că este tras până în sus la Buddha. Și ia să vedem. Ia uitați-l cum s-a... Ce interesant. Apa a fost lăsată acolo și acum este coborât recipientul. Deci este, să spunem așa, îi se dă apă lui Buddha. Foarte, foarte, foarte tare. Ce interesant. Vrem un pic ce v-a turnat, se pare. Mai montăm aici. Cred că e suficient. Ah, ok. Facem acum. Și vom duce apă către foarte ingenios. Apa, evident, simbolul vieții. Merge către divinitate. Și uitați ce ingenios se tot gândit ca în clipa în care ajungem acolo sus cu apa. Ia fii atent pe ce se întâmplă acum. Oh.
sufletare, nu? Cred că o să vină înapoi. Genios? Super! Și la fel există acest pergament aici unde poți să scrii numele. Foarte frumos. Ce mă bucur că am trăit și experiența aceasta în care am urcat apa către Buddha. Un ritual aș putea să-i spun sacru. Urci apa de aici și o lași sus la Buddha. Și acela pergament, se spune greșit spus, acea pânză, da, portocalie pe care se scrie numele, acum am remarcat, uitați-vă unde se pune. Și aici, probabil că odată la ceva timp este înlocuită cu alta. Și acolo. Da? Și acolo. Și se mai practică, din ce am văzut, și scrierea numelui pe aceste bucăți de țiglă, care probabil că vor fi folosite la un moment dat la acoperișul templelor. Multă. Chiar și simbolic, practic. Simbolic. Tu ajuți la restaurarea. Exact. Pui cărămidă cu cărămidă, știi? Exact, foarte frumos. Și da, evident, de fiecare dată când scrii aici sau așa, le lași o donație. La fel cum am lăsat și eu mai devreme la acea cutiuță unde am făcut ridicarea apei. Da, și mi se pare foarte frumos totul. Îmi place tare mult. Unii oameni cumpără inclusiv aceste donații pe care scriu după aceea numele și mai apoi le pun în acest copac sacru, Bodhi Tree, care este la baza templului. Cineva mai duce apă. Atât de mult îmi place cum se întâmplă tot procesul așa și e atât de liniștitor. Aici e un templu, aici e podul pitoresc, aici alt templu. Foarte, foarte fascinant acest oraș, cu atât de multe temple într-un spațiu atât de scurt. Foarte frumos. Wat Raja Montan, dacă bine am pronunțat. Wat Raja Montaigne. Încă mă mai întreb cât de multe asemenea frumuseți putem să vedem într-o singură zi, toate adunate pe o distanță de, cred că 5 km. Am văzut atât de multe temple superbe astăzi. Despre asta este vorba aici, în Chiang Mai. O grămadă de temple, mult artizanat, oameni frumoși, prețuri mult mai bune decât în sud. Hrană pentru suflet. Cred că arde. S-a pus Iasmin, dar cât de frumos poate fi. Absolut totul este într-o armonie totală. Foarte frumos. Nu mă mai pot sătura. Și pe tine doar te arde. Evident, dacă ar fi fost să fie totul perfect, era minunat dacă era un pic mai umbră, mai răcoare. Doar că, na, în viață nu le poți avea chiar pe toate. La intrarea în templu am remarcat, vă amintiți bucățele acelea de țiglă, vedeți, pot fi folosite la acoperiș. Aici suntem astăzi la intrare. Și probabil că aceasta este ideea. Hai să și intrăm să vedem cum este lucru.
Ce pot să vă spun că am remarcat la Buddha în această variantă este că e plin de bijuterii, de pietre prețioase peste tot. E o variantă a lui Buddha, să spunem, mai în viziunea, așa am înțeles că sunt diverse viziuni ale reprezentării acestuia, mai, să spunem, împlinită din punct de vedere material. În unele situații îl putem vedea pe Buddha doar simplu, da, reprezentat. Acum, asta am observat că e foarte mult pus accentul pe zona aceasta, pe fiecare mână, raportul câte un inel, inclusiv la picioare. Deci, na. Împlinirea în viață vine și în forma materială, oricât am vrea să credem că nu, echilibrul este cel mai important, întotdeauna. Foarte, foarte frumos. S-a lăsat seara și m-a scos iubita mea la un restaurant japonez, pentru că eu am muncit până acum și, sincer, nici n-am înțeles, n-a trecut ziua și că mi-e foame. Și am comandat o fel de nebunii pe aici, după cum se poate vedea. Aici avem niște chifteluțe cu calacatiță, găluște, calacatiță, cam așa arată în interior. Foarte interesantă textura. Aici e un fel de plăcintă, un fel de plăcintă da, cu ceva fructe de mare, nu se știe. Da. Frigărui de pui. Astea-s clasice. Și pește prăjit. Mamă, avem ceva de lucru aici. Traforăm cu drag și spor pentru trupurile noastre să ne hrănim și suntem și într-un peisaj drăguț pe malul râului. Și un câine imens care se apropie. Iasmin e deja pe poziție, vrei să-ți dau umbrela? Să te împretinești? Nu ți umbrela, că m-am pus aici la adăpost. Procedurile de urgență în caz de nevoie. Anyway, nu o să se întâmple nimic. Ne auzim! Să aveți o seară frumoasă și noi vă salutăm mai de aici cu drag din frumoasa stațiune și vă reamintim să dați un like, un subscribe și un comentariu dacă vă place tot ceea ce facem noi aici. Vă mulțumim din suflet!